Bun găsit! Suntem în plină campanie electorală pentru alegerile parlamentare din 9 decembrie. Care este mesajul USL pe care îl transmiteți cetățenilor? USL și-a prezentat programul politic și, aș spune, și manifestul electoral într-o formă foarte concisă și, aș spune, foarte onestă. Programul nu este presărat cu promisiuni, pentru că eu consider, și acest lucru nu de ieri, de astăzi, s-a văzut și în timpul mandatului meu, că trebuie să existe onestitate în relația cu cetățeni. Prin urmare, programul nu promite nici majorare de pensii, nici creșteri de salarii, pentru că aceste lucruri sunt practic imposibile în condițiile economice de astăzi. Principala temă, aș spune, principala axă a programului USL este bazată pe ideea relansării economiei, ieșirii din criza economică și sigur că acest lucru trebuie să se facă simultan cu păstrarea, aș spune, a elementelor de responsabilitate și protecție socială. Mai mult de atât, eu cred că un partid liberal modern, pentru că vorbesc în principal în numele Partidului Național Liberal și apoi ca membru al alianței politice, un partid liberal modern își asumă pe deplin responsabilitățile sociale. Acesta a fost motivul pentru care în perioada 2004-2008 pensiile au crescut în mod substanțial, salariile de asemenea, o serie de alte programe care au, dacă vreți, o componentă socială, cum a fost cele din sănătate, unde am demarat programul de acțiune preventivă prin acordarea anuală a unui pachet de analize pentru fiecare cetățean. Deci aceste lucruri într-o societate modernă, într-o societate bazată pe modelul european, trebuie să existe, pentru că societățile europene sunt caracterizate de lipsa discrepanțelor dintre categoriile sociale proprii societăților subdezvoltate. Deci eu cred că dezvoltarea economică trebuie să stea la baza programelor de dezvoltare socială și aceasta este miza mare și, dacă vreți, pariul pe care USL-ul trebuie să-l câștige. Cred că nu este un pariu imposibil, dar sigur că nu vreau să creez așteptări nefirești. Nu va fi posibil mai devreme de un an ca economia să fie pusă în mișcare. Însă, în același timp, vreau să le spun cetățenilor noștri că vom depune toate eforturile în această direcție, pentru că, în final, esența guvernării este realizarea bunăstării la nivelul cetățeanului. Filiala PNL a sectorului 1 din București este cunoscută ca fiind una dintre cele de succes din țară. Cu toate acestea, conducerea a fost demisă chiar în prag de campanie electorală. Este o decizie a domnului Crin Antonescu, de altfel sunt bine cunoscute anumite contre pe care dumneavoastră le-ați avut. Credeți că hotărârea dumnealui își va pune amprenta și asupra candidaturii dumneavoastră și automat asupra votului? Nu cred, am fost în campanie, suntem practic la mijlocul campaniei, am luat legătura directă cu cetățenii, merg în fiecare zi aproape în colegiu, discut cu oamenii. Ceea ce pot să vă spun este că primarul Chiniman se bucură de o cotă de încredere foarte ridicată, reală, o văd în teren, nu numai în sondaje. În sondaje, sigur, ea e măsurată, dar o simt în teren, în discuția cu cetățenii, unde am parte de o primire foarte, foarte bună. Oamenii discută deschis. Sigur, sunt interesați și de problemele, hai să spunem, de politică la nivel național, la fel cum este și firesc să fie interesați și de problemele de ordin local, care țin mai degrabă de administrația locală. Însă, vă pot spune că eu consider că treaba parlamentarului nu este să se suprapună cu treaba administrației locale. Parlamentarul nu trebuie să devină un alter ego al primarului, mai ales că în cazul, în speță, în sectorul 1, primarul, așa cum spuneam, știe să-și facă treaba, să vede în sector. Sectorul este unul din, eu știu, reprezintă una din zonele din București curate, cu investiții numeroase,
cu spații verzi, cu un program care este invidiat nu numai de ceilalți bucureșteni, dar cred că și de mulți alți cetățeni din țară. Mă refer la programul de reabilitare termică a blocurilor, realizat într-o proporție masivă. Care sunt principalele probleme din Colegiul 2, colegiul în care dumneavoastră candidați pentru Senat? Vă pot spune că nu există o problemă, hai să zicem, recurentă la nivelul administrației. Vă spuneam, am discutat cu cetățenii care mi-au lăudat eforturile primarului și ale primăriei. Problema majoră cu care se confruntă toți cetățenii, nu numai din sectorul 1, este scăderea puterii de cumpărare, atât la nivelul celor care sunt salariați, cât și la nivelul pensionarilor. Bugetarii, după cum știți, au avut parte de micșorări de salarii în anul 2010, grație deciziilor guvernului Boc, care a întârziat să ia măsurile de a spune, reducere treptată a cheltuielilor și a trebuit să recurgă la o măsură brutală de reducere a salariilor cu 25%. Pensiile au fost erodate de o inflație cu valori înalte, lucru care, așa cum spuneam, a dus la diminuarea puterii de cumpărare. Cetățenii își doresc foarte mult măcar un lucru, cum e normal, puterea de cumpărare să rămână nealterată. Deci promisiunea noastră a fost ca în viitor pensiile să fie indexate cu rata inflației, așa cum este și normal, și la salarii. Acesta este o cerință minimală și cred că toate eforturile trebuie depuse în această direcție. Sigur că oamenii și-ar dori poate mai mult, dar iată că decizia administrației locale de a lua pe cont propriu proiectul de reabilitare termică va aduce un avantaj substanțial pentru cetățenii care locuiesc în blocurile reabilitate. Cheltuielile de încălzire scad la jumate. Pentru bugetul unui pensionar, de exemplu, sau pentru bugetul unei familii cu venituri reduse și cu mulți copii, reprezintă un capitol important de cheltuieli care dispare și care banii vor putea să fie alocați pentru alte nevoi. Deci este un ajutor important. Sigur, sunt și alte avantaje. Apartamentele acestea își cresc valoarea în cazul în care proprietarul dorește să-l vândă, poate o să obțină mai mulți bani, ceea ce iarăși un considerent important, dar sigur că în final ceea ce ține de calitatea vieții, de confortul termic, de creșterea temperaturii pe timpul iernii în apartament, nu sunt lucruri care să fie desconsiderate. Așadar, problemele de administrație, aș spune, sunt în planul 2. Problemele principale sunt cele de natură economică, menținerea puterii de cumpărare, în final, și locurile de muncă. Locurile de muncă care nu pot veni decât pe baza unei creșteri economice sănătoase. Să presupunem că pe 9 decembrie USL va ieși câștigător în alegeri. Și acum să ținem cont și de afirmația recentă a președintelui Traian Băsescu, conform căreia va desemna un premier care să reprezinte interesele naționale. Cel puțin așa a afirmat dumnealui. Credeți că acest prim-ministru va fi în continuare Victor Ponta? Într-o democrație, în final, cetățenii sunt cei care decid. Prin urmare, dacă votul va fi unul majoritar în favoarea USL-ului, înseamnă că USL-ul, în viziunea cetățenilor, reprezintă cea mai bună soluție pentru a reprezenta și promova interesul național. Dacă nu va fi numit Victor Ponta, credeți că va avea loc o criză politică? Mi-e greu să apreciez de acum. Eu cred că suntem într-o fază de speculații mult prea avansată. Nu știu dacă e cazul să comentăm chiar fiecare afirmație a președintelui. Președintele are o Constituție, există un Parlament, există un vot popular, așa că vom vedea. Ați vorbit foarte mult despre partea economică. De altfel, dumneavoastră v-ați ocupat asidu de acest domeniu. Care credeți că sunt principalele măsuri și cele mai urgente măsuri pe care USL, în cazul în care va câștiga aceste alegeri, va trebui să le ia?
În primul rând, cred că trebuie o asanare a mediului economic, pentru că mediul economic este distorsionat și pervertit. Este distorsionat de faptul că există firme care, prin diverse mijloace, recurg la evaziune fiscală, recurg la fraudă, și atunci, asigur, recurg la angajarea forței de muncă la negru și atunci asigur că se produce o distorsionare a pieții. Pe de altă parte, spuneam că este nevoie de o asanare pentru că există o corupție care a căpătat o amploare de neimaginat, care este relevată și de sondajele interne și de analizele organizațiilor europene care țin de Comisia Europeană. Și această corupție care riscă să devină endemică subminează, pe de o parte, încrederea cetățenilor și a antreprenorilor în posibilitățile economiei de a-și reveni, diminuează, bineînțeles, în mod substanțial veniturile la buget, începem să discutăm în mod inutil de creșteri de taxe când noi nu suntem capabili să le colectăm pe astea care sunt în momentul de față. Deci acestea, după părerea mea, ar fi, hai să spunem, pachetul primar de măsuri pe care orice guvern și orice ministru cu scaun la cap ar trebui să le ia. Dacă nu însănătoșim baza economiei, dacă nu creăm din nou mediu competitiv, dacă nu creăm din nou mediu atractiv pentru investiții, și eu am să încerc să subliniez faptul că în primul rând vreau să le creez investitorilor români condiții de încredere. Și sigur că dacă vorbim de un mediu economic sănătos, aceleași condiții sunt oferite și investitorilor străini, fără doar și poate, dar nu vreau să creadă cineva că apreciez mai mult investițiile străinilor decât investițiile românilor. Ele sunt egale ca valoare și, prin urmare, un mediu economic sănătos nu face decât să stimuleze și să reia ciclul investițional necesar pentru refacerea economiei. Locurile de muncă nu o să le facă guvernul. Sigur că guvernul poate să, creeze câteva zeci sau poate mii de locuri de muncă, sute de locuri de muncă. E nevoie în domeniul sănătății de încadrat personal, în domeniul învățământului, poate în anumite componente ale administrației, dar nu aceasta este soluția pentru reluarea creșterii economice și pentru o creare sănătoasă de locuri de muncă. Trebuie să ne concentrăm asupra economiei. Sigur că trebuie să avem în vedere și măsuri de stimulare economică pentru cei care creează locuri de muncă. Părerea mea că măsurile actuale nu sunt suficiente. Vor trebui gândite măsuri mai ample. Nu în ultimul rând, trebuie să mă refer la cheltuirea banului public. În România, după părerea mea, banul public se risipește în mod, nevinovat, dar și în mod voit. Risipirea voită a banului public înseamnă, de fapt, furtul din banul public. Contractele de lucrări publice acordate clientelei politice a partidelor reprezintă o modalitate foarte directă și clară și evidentă de irosirea banului public. Dacă nu vom avea grijă de aceste lucruri esențiale, atunci, asigur, chiar cu resursele puține pe care le avem, nu o să ne ajungem, nu o să putem să ieșim din criză. Deci, sunt câteva direcții care, practic, dacă vreți, ne duc, oricum ne-am întoarce la același lucru. Corupția extinsă, care începe să submineze credibilitatea, buna funcționare a instituțiilor și, până la urmă, utilizarea corectă a banului public. Când spun banul public, fiecare cetățean trebuie să fie conștient că el este contributor la ceea ce se cheltuiește în România. Bugetul nu are alte surse. Sursele sunt, evident, veniturile generate de impozitele pe salarii, veniturile care provin din contribuțiile de asigurări sociale, de cele de sănătate, de șomaj, de TVA. Toate acestea le plătim noi, ori de câte ori suntem în postura de, contribuabil, da? Și consumator. Deci lumea ar trebui să fie mult mai atentă, mult mai preocupată de modul în care se cheltuiește banul public. Din păcate, foarte mulți cetățeni la noi privesc lucrurile cu indiferență și nu odată mi-a fost dat
să aud remarcă la adresa unui primar despre care se comentează că este corupt. Da, zice, e adevărat că fură, dar mai și face. O asemenea atitudine, pentru mine, este de neînțeles. O asemenea atitudine de toleranță, de indiferență. Nu cred că există altă obligație a primarului decât de a face ceva pentru comunitate. Faptul că face nu-i dă dreptul să și fure. N-are niciun drept, așa cum nici alt cetățean n-are dreptul să o facă, mai mult de atâta este, sigur, penalizat de lege. Și mi-aș dori o atitudine civică mai responsabilă și mai puternică din partea cetățenilor. Ce s-a întâmplat cu Planul Național de Dezvoltare Durabilă? Știm prea bine că în perioada mandatului dumneavoastră a fost elaborat un asemenea plan. Guvernul Boc și mai ales primul ministru Boc a avut o serie de complexe de inferioritate pe care n-a știut măcar să și le ascundă sau eu știu. Și din acest motiv a luat o serie de decizii de destructurare a unor instituții care își aveau rostul lor în arhitectura instituțională a României. Agenția de Strategii Guvernamentale, care a elaborat planul de care vorbiți, și, bineînțeles, Cancelaria care funcționa pe lângă primul ministru, câteva exemple evidente. Guvernul Boc n-a avut niciun fel de viziune economică, ei s-au predat, aș spune, cu totul în brațele Fondului Monetar și în brațele președintelui. Președintele era primul ministru în perioada în care Boc a fost oficial premier. Așadar, în afară de a respecta o serie de angajamente luate cu Fondul Monetar, și acesta a făcut cu mare întârziere, altceva guvernul n-a mai făcut. Dovada lipsei de viziune a fost că au abandonat o strategie pe termen lung de dezvoltare durabilă și au recurs, aș spune, la managementul, la conducerea treburilor guvernului de pe o zi pe alta. Ce mesaj aveți pentru românii în general și pentru bucureștenii din Colegiul 2, în special pentru data de 9 decembrie? Îmi doresc foarte mult ca românii să vină la vot, pe de o parte pentru a sancționa, aș spune, proasta guvernare, lipsa de competență de care a dat dovadă guvernul condus de Boc, guvernele conduse de premierul Boc și Partidul Democrat Liberal. Acesta este, aș spune, o primă obligație. În al doilea rând, mă aștept ca votul cetățenilor să fie un vot de încredere pentru programul nostru al Uniunii Social-Liberale, pentru angajamentul pe care ne-am angajat că ni-l vom lua cu cetățenii pentru a repune economia pe roate, pentru a reveni pe creștere economică, pentru a crea locuri de muncă și a le asigura cetățenilor din nou condiții decente de trai într-o Românie pe care cu toții ne-o dorim mai prosperă, mai bună, mai corectă. Vă mulțumesc pentru timpul acordat și mult succes! Mulțumesc!